Uitați, prieteni, am adus și noi bișonii noștri. Iată ce să face. Să bate. Bișon maltez contra bișon havanesc cu bișon fries. Ăsta mic este fries și ăsta Să-mi dai și mie un follow. maltez. Să-mi dai și mie un follow. Pe unul cheamă, pe ăla mai, uite ăla de acolo îl cheamă Barney și pe ăsta alb îl cheamă Teddy. Hai Barney, hai Teddy, dai. Este. Ăștia e unul de al prietenul meu și unul de al meu. Ăla albul e al meu. Haide, dai Teddy. Dacă vă place acest videoclip cu Barney și cu Teddy, să dați like și să vă abonați. Și o să faceți și partea a doua. Da. Știți că cam în primul videoclip Teddy era foarte mic. Da. Și al meu e la fel de mic, că a făcut și el cât a făcut al meu? 4 ani. Luni. Al meu a făcut tot 4 ani. Luni al meu. Luni, la mine ani. Bă, să fiți atent. Cine se bate, se iubește. Acum se iubește. Ia uitați, frate. Și se joacă, vedeți? Ca frații. Suntem noi prieteni și să sunt și ei. Ia uite-i. Bă, să nu-l zgârie pe panul meu pe ochi. Nu mă, ăsta nu zgârie, ăsta decât gata, ăștia dacă faci așa înseamnă că gata, sau un prieten, așa cum se joacă, văd. Vezi cum se joacă? Hai Teddy, hai Barney. Bă, dar dă-le și lui apă. Dă-le apă. Al meu are, tu trebuie să-i dai la al tău. Să tai mă jos. Ia. Nu-l zgârie, mă, ăsta face așa doar. Ca și cum că se iubește. Vrea să se cuțăie sau ce face. Dar nu știe dacă e băiat sau fată. Ei acum vorbesc. Hai Barney, hai Teddy. Hai Teddy, sar pe el. Hai bă, să știți că Teddy nu vrea să sară pe el pentru că știe că îl omoară. Nu vrea să sară pe el. Că el acum se lasă bătut. Cum stă jos ei amândoi. Că stă ăla așa, lasă și ăla. Ce să bate. Fugi, Teddy, fugi! Da. Hai Teddy. L-a pus pe ăsta al tău jos. Păi nu mă, că s-a lăsat el bătut. Hai! Ăsta ăștia se mușcă de cu coadă. Hai Barney, dai la partea întunecoasă. Hai Teddy, dă-i și tu, hai Teddy. Iată, iau! Ăsta-i pe mea, iau! Ce nu mușcă de ureche! E ce sare pe star tău? E ce sare! Nu mai comenta că și el sare. Ia bă! Deci stop, hai că începem ea. Lasă-l mă. Lasă-l mă să fie partea de Lasă-l mă, nu mai faci. și partea de final, jambam. Hai gata, prietene, hai să ne jucăm. Hai, las că te bat eu pe tine. Hai, gata. Îți dau la torc. Îți dau la torc. Îți dau la torc. Bă, iată că mi-l omoară, bă, ia-te-l! Și Hai bă, vezi că al meu